Michel, îl las pe dânsul să se prezinte, să ne spună câteva vorbe cum a ajuns la ARO și ce au urmat după ARO. Da, la ARO am ajuns foarte simplu, scriind pe scrisoare atât la ARO cât și la DACI. Terminasem școala, cu examenele le reușisem și în final am primit un răspuns de la ARO, în care eram invitat să mapa de lucrări. DACI mi-a răspuns un pic mai târziu, spunând că ei au un proiect de design și nu le trebuie persoane. M-am prezentat, am primit directorul NACI direct, care văzând mapa de lucrări, imediat mi-a propus să lucrez în fabrică. Evident că am acceptat, cerându-i permisiunea să mă lase cu grad de o lună. Am venit la fabrică, frumușel, m-am angajat și surprins. Nu exista niciun proiect de design, nu exista niciun birou, sau cel puțin o cameră unde să se studieze ceva referitor la produsele noi. Și am fost uimit văzând MD-161 și ARO 244, întreaga sa gamă 240, 41, 43. Imediat după, în 1990, a ieșit pe bandă seria 0, ARO 10, care era o noutate absolută din punctul ăsta, atât al meu, cât și pentru uzină. Referitor la treaba cu stilul, practic m-au plăsat în biroul de invenții inovații și stăteam față în față, chiar cum stau cu domnul, cu stăpânul biroului care administra aceste brevete și invenții. Evident, n-aveam bani și n-aveam unde să lucrez. Reclamând acest lucru la șeful de pregătire a fabricației, acesta mi-a pus la dispoziție o planșetă în spațiul respectiv și am început să lucrez efectiv primele desene în 1979. După 1979 au urmat o serie de facelift-uri atât pentru ARO 10. Facelift înseamnă mici modificări, cum ar fi grile mare, acoperirile cu poliuretan în partea interioară a bordului, la ARO 24. Toate aceste chestii au început să creeze imaginea a ceea ce ar trebui să se facă. Pentru că încet am început să cunosc atât fabrica, cât și procesul de producție, cât și partea tehnică de proiectare industrială, pentru că de concepție există probleme. Dumneavoastră sunt și lumea vă cunoaște ca fiind cel care, alături de încă un câștigător, ați avut premiul întâi în revista Autoturism. Ce a urmat direct după asta? Sau asta a fost ceva mult înainte de ARO și a avut o legătură cu ceea ce a urmat ulterior la ARO? Nu. Acest concurs a fost solicitat de revista Autoturism la fabrica de automobile ARO. Eu am contribuit la formarea regulamentului și la inițiativa șefului meu direct a trebuit să fac și desene. Practic, desenele nu au nicio legătură cu ceea ce se făcea în fabrică, ceea ce făceam în fabrică, de fapt. Prezentau o idee futuristică, se poate vedea geamuri lipite, suprafețe continue și practic ăsta era scopul concursului, să aducă idei. Pentru că orice fabrică care se respectă și care are un studio, un birou de design, are nevoie de foarte multe idei, nu numai de câțiva designeri. Pentru că designerul face anumite lucruri după care creierul se blochează. El trebuie să inspire din ceva. Da? Și pentru acesta era scopul concursului. Da? Sigur că aici e un lucru pe care mi-l asum și spun de la început că această prezentare este, ar fi trebuit spartă în mai multe bucăți. Da? E greu de făcut asta, e greu de pus cap la cap. Sala, prezența dumneavoastră aici, toată organizarea asta ar trebui făcută în vreo 3-4.
etape. De aceea o să încerc să merg relativ repede în prima parte, pentru a păstra poate detalii în momentul în care dumneavoastră ați intervenit în fabrică și prin asta să ne spuneți poate lucruri pe care nu avem de unde altundeva să le cunoaștem. Întrebarea este sigur de ce, de unde a venit ideea asta a acestei prezentări. În primul rând, întrebând colegi din Retromobil, care știu să desfacă un aro efectiv până la ultimul showroom. Dar dacă îi întreb, domnule, dar cine a făcut designul la aro 24? Deci nu știe absolut nimeni. Și trebuie spus acest lucru și trebuie un pic desfăcut povestea asta pentru a ști ceea ce cine a creat obiectul care ne distrează și ne face plăcere atât de mult. Creează mai mult neplăcere, pentru că arată o ștopere numit și pentru neplăcere care a creat. Da, sunt oameni aici care au arul pe tricou, deci nu e niciun fel de problemă. Exact. Apropo de acest lucru, cine avea și el 243, ținea pornit, era zi și noapte și în fiecare zi era pus cu mașină, ca să demonteze ceva, să pună ceva la loc. Dar, referitor la partea artistică a problemei, Arul 24 a fost un proiect inițiat, evident, la cererea partidului și statului din acel moment. Nu a avut temă de proiectare, nu a avut un creier de sarcini. Practic s-a dat zvon în țară dacă există un stilist sau un designer sau un arhitect sau oricare altă persoană care poate să prezinte niște schițe. S-a prezentat domnul arhitect Vișan Adrian, care, spre onoarea dânsului, câștigase un premiu la un concurs de automobile organizat de Bertone. Din nefericire, nu s-a acceptat să plece să se ridice premiul. El, dânsul a mai realizat, din punct de vedere stilistic, gama de TV-uri furgonete și autobuzul, primul autobuz cu motorul Carpați și nu pot spune denumire, să scrise, nu le țin minte, și tramvaiul dublu articulat. Caracteristica stilului pus de dânsul era realizat prin două trapeze suprapuse pe baza mare. Da. Deci arhitectul care a prezentat schițele și care au fost luate în considerare de colectivul de proiectanți se numește Adrian Vișan și am înțeles că au fost aici absolvit. Aici absolvit, se pare. Bun, avem aici o mică istorie, lipsește una dintre mașini, o istorie care pleacă din 1957 cu IMS-ul 57, arul 24 în 69 prezentat ca prototip, arul 10 în 79, cred că era 90. Deci arul 10 a apărut cu seria 0 în 1980. 80. Da? Până atunci au fost câteva exemplare în care nu erau ieșite din pregătirea de fabricație lămpile în față și spate. Și aveau niște lămpi improvizate, luate de nu știu de unde, puse pe acele mașini, prototipuri, de fapt. Nu erau omologate. Ok. Începem cu începutul. Asta este bucata peste care o să trec un pic mai repede. Este rezultatul punerii cap la cap a unor informații venite dintr-un dosar găsit de un coleg mare iubitor de Argoș, care are 4 modele, și un MS57 și 59 și 461. Decizia de fabricație. E sub Consiliul de Miniștri al Cabinetului Chivu Stoica, în 1953, se ia decizia să se realizeze la Câmpul Mușcel fabrica autoturismul în clas 67B. Se întocmește un fel de caiet de sarcini care menționează fabricarea 3000 de bucăți de autoturism gaz în fiecare an. Este de schimb necesar pentru întreținerea parcului
livrat de uzină și pentru parcul existent de autoturisme gaz. Ne amintim că suntem după război și inclusiv armata română avea câteva exemplare de gaz 67. Cum se dorește fabricarea acestui autoturism? Prin documentația cu desene exotice și niște desene executate la IPROM după piese originale, practic au copiat, au desenat piesa. Apare și prima problemă pe care o găsesc într-una din hârtii, inclusiv conducerea spune că își doresc și solicită să aibă un autoturism în curte și documentația completă. Și spun inclusiv despre personalul care era la vremea aceea în fabrică că nu pot executa copii suficient de bune pentru că personalul este insuficient de bine specializat. Reușesc să facă niște piese, reușesc să facă o parte de subansambluri. Ce ne facem cu caroseria? Fabrica dă o comandă de 10 bucăți la atelierul de prototipuri și al Ministerului Transportului Navale și Aeriene, la București, și cere să se execute 10 bucăți. Acum vine întrebarea noastră. Cum s-ar fi gândit ei să execute aceste 10 bucăți? După ce plan? După ce planul de caroserie? Planurile respective, de fapt, erau piesele relevate și redesenate. Deci, după al doilea război mondial, în România, au rămas foarte multe vehicule dezmembrate sau inoperabile. Automat s-au adunat componentele pentru un vehicul și s-a început proiectarea. Proiectarea însemna cu șuberul, rigla și redesenat. S-a întocmit această documentație, iar ulterior, pentru a realiza practic modelele, s-a apelat la câțiva muncitori mai talentați și s-au realizat 10 bucăți, dintre care unul se află în expoziție la Muzeul Automobilului la Câmpul Mușcea. Ulterior, gaz 67, vorbim de gaz 57. Proiectarea a început în 53. Da? Ulterior, cu apariția sistemului CAIR, Uniunea Sovietică a pus la dispoziția tuturor țărilor CAIR documentație industrială, inclusiv a produsului gaz 69, care a ajuns la noi și pentru că avem o echipă foarte bună de proiectanți, majoritatea oamenilor veniți de la Ghimba Brașov, au reactualizat întreaga documentație și au realizat unul dintre cele mai bune ofroaduri din lume, ROM 461. Mă întorc un pic la momentul gaz 67. Este una din... Este singura imagine care apărea în acest dosar ca o mașină completă carosată. Așa cum elementul ei stațion. În rest, nu există documentație, nu există nimic concret să spun că s-a făcut mai mult de o mașină. Ducând un pic timpul înapoi, trebuie să facem o mică paralelă și să știm de unde a venit gazul 67. Gazul 67 este ca imagine și ca idee de mașină hai să spunem o copie, poate putem aici să spunem o copie a unei mașini făcute în 1940, ca o măsură de preparare pentru eventuală intrare în război a Statelor Unite. Vorbim de Bentham 40. Sunt niște mașini care au același ampatament, cum am notat acolo, ambele cu punți rigide, ambele cu un design cu farurile incluse în aripa față. URSS-ul a făcut în 1943, după ce a primit o serie de mașini Bentham de la americani.
ca ajutor de război. Pe de altă parte, mașina care a urmat acestui gaz 67, care a fost numit jeepul sovietic, a fost gazul 69, după război, începând cu anul 1953. Este interesant aici și cumva asemănarea, dacă le pui față unul lângă celălalt, este, din punctul meu de vedere, evidentă, între Stoiberul R200, folosit de nemți în al doilea război mondial, și gazul 69. Diferă însă foarte mult tehnica. Stoiberul are suspensie independentă, gazul 69 punți rigide. Dar ideea de caroserie cu aceste uși trapezoidale și cu ambatament undeva la 2400 sau 2300 al gazului sunt similare. Trebuie spus că Stoiber 200 a fost și dotarea armatei române, ca autoturism de recunoaștere, și este important că armata română a avut experiența folosirii acestui autovehicul. E relevant faptul că avea suspensie independentă pe patru roți, putea deplasa mai repede pe drumul de aranjate, poate în detrimentul unei capacități mai reduse față de puntea rigidă de trecere în teren. Dar s-ar putea ca acest lucru pentru armată să fi fost mai important de a se deplasa rapid. Ce se întâmplă cu fabrica? Fabrica, în 1957, reușește să facă un set de piese, are acea caroserie pe care v-am prezentat-o, dar se ia decizia de a continua cu un alt tip de caroserie care să fie preluat după gazul 69. Și așa a apărut, făcut mai mult sau mai puțin la Ciocan, IMS-ul 57. Este amicul meu care a descoperit acest dosar, folosește un termen care mi se pare foarte bun, de copie vizuală. Practic, totul este artizanal, iar piesele nu se pot lua de pe o mașină, nu se poate lua de pe IMS 57 până și monta pe un gaz 69. Imediat a urmat IMS 59A, deja s-a trecut la o caroserie care o parte din piese cel puțin erau matrițate, 59B, și prima mașină de care a spus, a vorbit înainte domnul Sterian, M461, care a fost o mașină produsă în serie, adevărat, o serie de uzină. Deci există o mare diferență între a produce, așa zisele, mașini artizanale și producție pe bandă în serie. Producția în bandă pe serie reprezintă reproducerea acelui obiect în N ori. Asta înseamnă să ai un sistem industrial care să permită menținerea calității. Este un proces foarte lung, costisitor și cu timpul s-a dovedit că noi nu avem capacitatea de a face așa ceva. Fac aici o paranteză, pentru că de foarte multe ori am discutat între noi și ne-am întrebat de unde apare această poză cu IMS-ul cu 4 uși. Iar răspunsul este în cartea Autovehiculele în Armata Română, care spune clar, este o variantă militară de comandament realizată ca prototip de specialiști militari. Poate că acest nu e orice fel de discuție, că s-a făcut la fabrică. Nu s-a făcut la fabrică, n-a intrat în producție niciodată. Ok. Este o imagine aici cu M462, pe care legenda spune că este un prototip, în 1962, în dreapta se află chiar inginerul Vaschevici Octavian, și întrebarea este de ce n-a continuat
este adevărat și dacă este adevărat, de ce nu a continuat fabrica să facă asta și a mers mai departe cu M460? Deci, ceea ce exprim este o părere personală, nimic altceva. La prima vedere, văzând această fotografie, am zis că este un trucaj. Analizând după aceea mai multe documentații, inclusiv rusă, și chiar unele documente care au apărut, am sesizat că rușii au studiat, în momentul în care aveau pe planșetă gazul, mai multe variante de post de conducere. Post de conducere normal, tip autoturism, post de conducere semi-avansat și post de conducere avansat. Varianta prezentată în fotografie este de post de conducere semi-avansat. Acuratețea tablelor denotă că nu a fost realizată manual, ci pur și simplu era realizare de fabrică. Deci exista o tehnologie. Din câte am înțeles și am citit, de fapt, pe această temă, este că atunci când s-a decis la nivelul statului să se introducă în fabricație M461 pe linia de producție, au fost două variante. Se pare că aceasta este una și a doua era gazul 69, reprodus la noi sub formă de M461. Conducerea de partid și de stat, fiind mai mult subordonată aliaților, adică a sovieticilor, au optat pentru mașina sovietică gaz, care era în producție de masă în Uniunea Sovietică. Și acest proiect se pare că a fost preluat ori de Cioslovacia, ori de Comunism. Pentru că la noi nu a existat și n-a avut bună cu asta. Dau înapoi un pic. A spus că a spus colegul, domnul Vaschievici Octavian, v-a povestit vreodată de existența acestei mașini? Cu domnul Vaschievici am lucrat Aro 366 prezidențială și Aro 254. Tot la tot. Însul nu mi-a povestit. Nu mi-a scăpat niciun fel de vorbă că ar fi existat așa ceva. Asta este, fotografia este susținută de câțiva colegi din fabrică, dar din punctul de vedere, așa cum am spus, nu este un adevăr. Nu a existat acest model. Okay. Sau a existat modelul, dar nu sub acest cod, 462. O lăsăm la nivel de legendă. Are o serie 24. Poate punctul central al discuției din seara asta. Trebuie spus că proiectul a demarat în 66, după cunoștințele mele, într-o altă 65. Într-o altă conjunctură politică economică. În 64, deci face o declarație de independență și spune că țările trebuie să-și urmeze propria cale către socialism și face un fel de ruptură de URSS. În 65, Nicolae Ceaușescu ia o decizie de a dezvolta industria autohtonă de vehicule, vezi și uzina de la Polibaș, și se transmite o cerere către fabrica de la Câmpul Lung de a face un autovehicul nou. Autovehiculul este prezentat ca prototip la RN în 1969. Și aici vine întrebarea noastră: cum s-a ajuns la acest autovehicul? A existat cu siguranță, au existat cu siguranță mai multe mașini care se aflau în curtea uzinii de la Câmpul Lung. A existat la un moment dat dorința de a produce Fiat Campagnola, a existat un Land Rover și într-un final s-a născut această formă. Atenție! Ne reamintim de Stoiberul 200, care avea suspensie independentă, la fel și Fiatul Campagnola. Poate undeva acest lucru a contat. Cu atât mai mult cu cât Stoiberul 200 a fost folosit de Ministerul Apărării Naționale și Ministerul Apărării Naționale era un client important al fabricii. Dar, cum a spus și domnul Sterian, un caiet de sarcini clar nu a existat. Deci, pentru completare, propunerea pentru anul 24 era în limitele critice
criticilor aduse lui M461, adică lipsă de confort, rigiditate pe drumurile publice, în dauna, cum să spun, a posibilității de accesare toate drumurile neasfaltate din România. Din acest motiv s-a urmărit ridicarea confortului și s-a adoptat pentru suspensie independentă în față și pe realizarea unui alt tip de caroserie. La acest tip de caroserie a contribuit, cum am spus, din punct de vedere stilistic, arhitectul Adrian Bișan. Colectivul de proiectare fiind format din oameni aduși de la Gimbav, ce au lucrat și la M461, foarte buni tehnicieni și proiectanți, au realizat structura acestui automobil aproape identică a unei structuri de carlincă de avion. Nu are o structură, A24 nu are o structură de automobil obișnuit. Este cu totul și cu totul particular. Faptul că au continuat să susțină ideea stilistului cu acele două trapeze în elevații suprapuse pe baza mare și în secțiune a dus la niște constrângeri și niște probleme foarte mari ale structurii caroseriei și ale funcționării acesteia, în sensul că ușile în deschidere căutau bordura. În limbaj al nostru, în limbajul nostru. Adică cădeau. Da? Din cauza că planaritatea axelor ducea la balamaua inferioară și vreo 10-15 cm din caroserie. Ori au optat ca ușa să cadă și balamanele au rămas ascunse și nu vizibile cum erau la M461. Ați spus că Aron nu a avut un caiet de sarcini, dar putem confirma că ați văzut planșele lui Adrian Bișan? Da. Pot confirma că am văzut schițele pe formatul A4. Nu în sensul adevărat de planșe stil, cum eu realizam. Schițele respective mi-au fost aduse de către domnul inginer Vancu, cu care m-am prietenisem în cele de urmă și prin abilitatea dânsului mi le-a pus la dispoziție ca remember. Practic, nu știu ce s-a mai întâmplat cu ele, nu știu unde au ajuns și care este situația lor actuală. Dar de la acele schițe a plecat colectivul care a creat exact. Care o știm la exact. Colectivul care exista era organizat pe proiectare industrială. Nu aveau nici cea mai vagă idee despre ce înseamnă concepția unui vehicul. Fiecare proiectant își dezvolta ideea pe tema particulară, evident, uși, caroserie, structură în față, echipament mecanic legat de șasiu, motorizare, transmisie. În particular, fiecare își făcea treaba lui și atât. Exista un coordonator care a spus, acestea sunt schițele, le respectați ca linii exterioare, nu ca altceva. Restul e treaba voastră. Dar stilul s-a dus mai departe prin stilul a fost conservat și respectat. De dovadă, ceea ce vedeți pe planșă este real. Foarte interesant. Trec la imaginea următoare, care cumva confirmă discuția noastră referitoare la domnul Bișan și la ceea ce a făcut dânsul la autobuzul. Ideea, în continuare, el merge în continuare pe ideea celor două trapeze. Exact. Acestea sunt exemple. Suprapuse, TV-ul 41 și TV 71. Dar de ce ne-am fi dorit această suprapunere trapezoidală? Atenție, ea e accentuată în perspectivă. Dacă ai pe ambele secțiuni același lucru, perspectiva este și mai accentuată. Ce dă acest lucru? Ce? Imaginea. Exact ce dă schema. Exact ce dă schema. Este o imagine statică, este... Deci... Mie îmi dă eu cel puțin o văd ca o imagine stabilă a unui corp care nu se poate restaura. Este o imagine statică,
nu exprimă dinamicitate decât în anumite vederi. Atât. Nu este o imagine creată să fie dinamic în desen. Pentru că expresia artistică în stil poate fi, pe de o parte, masculină sau feminină, dinamică sau statică. Statică scuzați-mă, vorbesc eu pe italian, bună obișnuință. Statică înseamnă că este neutră, nu exprimă nimic, nici mișcare, nici deformare, nici nu are accente. Asta înseamnă statică. Bun. Cum s-a rezolvat acest lucru? Cum s-a creat imaginea asta de trapez? Vedem secțiunea de contur lateral, care este, iarăși, din niște surse orale. E partea inferioară a caroseriei. Și partea inferioară a caroseriei. Da, acea linie este preluată de la Renault 16, care a apărut în 1965. O linie pierdută către amprenta longitudinală. Acum, când v-am spus acest lucru, și mi s-a părut foarte interesant, noi am discutat despre asta de mai multe ori, răspunsul nostru a fost foarte clar. Nici nu contează. Exact. Într-adevăr, nici nu contează. În cadrul unui ansamblu, acea linie, că ea este similară cu Renault 16, nu mă interesează. Ca să o iau de acolo, să o așez la o altă mașină, trebuie să reușesc să o integrez. Și trebuie ca ea să devină proprie ansamblului respectiv. Da. Lucru care este pusă pentru a rigidiza panoul. Din cauza aceasta a fost pusă că altfel apărea o singură muchie, adică o singură liniuță. Da? Ca să rigidizeze suprafața superioară și suprafața inferioară, care este de 3 ori mai lungă, a introdus această amprentă, care are un anumit sens de la gros din spate, se termină într-un unghi ascuțit pe colțarul spate și se pierde către față pe aripa față. Ce alte elemente mai găsim? Ce alte detalii de design care foiește Facebook-ul că sunt Păi, masca față. Și cu siguranță exista acest chip Wagoneer în România. Avem cele două imagini din partea stângă, modelele din 64 și din 67. Interesant este că modelul din 67 preia acea umflătură a capotei care era tipică, să spunem, modelului anterior, dar face o altă grână de calandru. La aro le regăsim pe amândouă. Și grila de calandru cu frântă în secțiune și acea umflătură de la capotă. Aici e vorba de un prototip, dacă nu mă înșel. Exact. Cum îl putem remarca? Deci, aceste lucruri sunt preluate de către oameni care lucrau efectiv industrial, proiectau industrial. Un stilist n-ar fi făcut așa ceva. Vă explic de ce. De ce? Zona respectivă este necesară pentru ventilarea radiatorului. Pentru că radiatorul depășea partea de jos, partea de deasupra a calandrului. Da? Radiatorul ajungea până la capotă. Bun, dar în producția de serie nu mai există acele grine. S-a modificat din cauza că era netehnologică. Deci nu se puteau face facule acelea așa de subțiri cu unealtă metalică la noi. Și atunci s-a optat la o dublare a părții față cu niște striații care erau de loc în loc, niște punte milimetru. Care imitau, sau preluau cumva. În schimb, fanta exista pentru introducerea aerului să răcească partea superioară a radiatorului. Bun, cum am ajuns la forma pe care o știm foarte bine. Ar trebui să specificăm că desenul capotei imaginată de arhitectul Vișan nu era acesta, ci era lat până la muchiile exterioare ale aripilor. Deci capota era o imensă parașută.
tu o ridicai, putea să zboare de mână. Atât de mare era. E posibil ca asta să fi fost ca idee gândită având Land Rover-ul? Nu, este gândită din punct de vedere al consumului de material și al tehnologiei. Nu are nicio legătură. Fiecare adevărul există și anume că soluții tehnice identice poate să ducă uneori la probleme similare sau forme similare. Am mai câteva slide-uri despre copii. Aici o să vă spun că avem opinii un pic diferite. Poate și prin prisma faptului că domnul Sterian este în design autoturisme, eu sunt arhitect. Aș putea să corectez, nu în autoturisme, ci în forestrada. Autoturismul este altceva, e un alt domeniu pentru mine. Forestrada, sunt specializat pe forestrada. Ce înseamnă o copie și ce ideea este de a încerca să înțelegem sau cel puțin să ne apropiem de acea linie fină între copie și inspirație. Pentru mine, cel puțin. Am enumerat aici, copia este sau un proces în care un designer am putea spune el copiază, este atunci când se întoarce în mod constant la original. Trage copiul la original și încearcă să vadă dacă acesta este la fel în designul său. Pe de altă parte, dacă înțelege parametrii designului de inspirație și ia acești parametri și reușește să introducă în ansamblul său, atunci eu aș numi inspirația. Da. Să o luăm mai pe concret. Am această sticlă. Copie înseamnă mai fac una idee. Indiferent de tehnologia care o folosesc. Sau aproape idee. Nu, identică. Identică. Pot să o numesc diferit, dar este identică. Inspirația este că am acești ochelari, pentru are ceilalți ochelari, dar de fapt sunt inspirați. Unde altul sunt ochelari. Deci se-a inspirat de a realiza acel ochelar, dar cu altă formă, altă, dar este ochelar. Asta este inspirația. A prelua un element. Folosesc aici ceva foarte, foarte des folosit în școala de arhitectură. Da, ideea este nu neapărat de a discuta pe marginea unui contur subiectiv care se formează în mintea cuiva care privește 3 cercuri din care lipsește un segment. Da, aici avem 3 cercuri, dar avem și un triunghi. Și întrebarea este, bun, cum? Și cum? Dacă aș vrea să iau aceste cercuri și le-aș introduce altfel, ce s-ar întâmpla? Altfel spus, dacă preiau un detaliu de pe o mașină și o duc pe alta și nu o fac bine, ce se întâmplă? În imaginea de stânga avem formele care sunt într-un raport de mărime și distanță care introduce această percepție a triunghiului. Pe de altă parte, dacă le micșorez, raportul de mărime face ca să dispară această percepție a formei triunghiulare. Identic, dacă triunghiul, imaginea din stânga, dacă aceste cercuri sunt foarte mari, pe nu mai vorbim de o imagine care se formează în mintea mea. Este exact centrul designului. În partea din dreapta, vedem că dacă le orientăm altfel, imaginea dispare. Altfel spus, din punctul meu de vedere, a lua, și revin cu fundalul ăsta la discuția despre elementele de design. Dacă ele nu sunt introduse corect și dacă nu înțeleg acest lucru când le pun într-un ansamblu, nu pot vorbi de o copie. Pentru mine, faptul că iau masca aia de la Jeep și o pun aici, la o altă proporție, nu înseamnă că este o copie. În principiu este corect. Aceeași teorie se aplică și la culori. O culoare, spre exemplu, roșu, pusă pe un pătrat alb, are o dimensiune încadrată de un circumscris sau un pătrat alb, are o dimensiune, aceeași
aceeași culoare. Da? Exact aceeași chestie se aplică și la forme. Din nefericire, în industria de automobile în industria de automobile românească, nu am avut posibilitatea de a crea obiecte cap-coadă, ci am realizat un context în care am adăugat diverse elemente ce erau în producția de serie. Faruri de camion, mânere de camion, ulterior farurile au fost înlocuite cu farurile de Dacia, mânerele au fost înlocuite cu cele de Dacia și de OSI, mecanismele în interior introduse preluate de la OSI sau de la Dacia, unele au funcționat, altele au creat probleme foarte mari. De exemplu, mecanismul de închidere de la uși, la Aro 10, a fost preluat mod de la OSI și ni se deschidea ușile pe drum asfaltat. Da? M-am trezit cu ușa când pleacă de lângă mine. După care s-a introdus un test, s-au realizat dispozitive adecvate și au început să lovească până când s-a rupt mecanismul. Realitatea era totuși cu totul alta. Practic erau pe un drum greșit. Mecanismul de închidere la osă era pretensionat. În sensul că ușile la osi crude aveau 15 mm săgeată, încărcate, reveneau la poziția în care funcționa perfect mecanismul și își asigura ușa în mod corect. La Aro 10, ușa extrem de mare, era în aceeași poziție și încărcat și descărcat. Cu timpul, intra în vibrație și automat mecanismul nu lucra corespunzător. Deci, depinde. Avem aici o parte din evoluția stilistic al lui Aro 24, la care dumneavoastră ați contribuit. Eu am contribuit nimic. Numai dumneavoastră ați contribuit. Exact, îmi pare rău să spun așa. Eu am făcut. Ce se vede? În stânga sus este modelul de serie din 1979. A urmat prima modificare, care se vede pe poza cu vehiculul roșu, realizată pentru prima oară în fabrică prin modificarea sculelor. În concluzie, modificarea stilistică s-a aplicat pe bandă în producție de serie. A fost prima și ultima dată. Din acel moment, tot ce vedeți dumneavoastră, ca modificări, au fost paliative realizate cu mijloace artizanale, aplicate pe mașini, ca oamenii după aceea să înceapă să spună fel și fel de chestii, pentru că piesele de plastic trebuiau injectate și s-au realizat în fibră de sticlă prin șuruburi efectiv, ca la tractoare. Da? Deci nu erau adecvate unei producții de serie, ci se făcea. Schimba aspectul, este foarte adevărat. Ok. În dreapta aici, păcat că n-am o imagine mai mare, se află Aro 260. Este iarăși o noutate, în sensul că a fost, după 20 de ani, realizat primul automobil Aro 244 cu apartament lung și cu acces confortabil pe locurile de scaun. Dar de ce a luat așa mult timp? Nu au acceptat. Nu au vrut să accepte pentru că ei se lăudau că Aro 244 cu același apartament, au variante și cu 2 și cu 4 și nu avea niciun fel de importanță că a te urca în spate era un timp. Da, în momentul în care deschideai ușa din spate, dădeai în scaunul șoferului. Asta e o simplă problemă, dar problema cea mai mare era a doamnelor și domnișorilor care să urce sau să coboare pe ușa din spate era groaznic. Această mașină, într-adevăr, avea confortul adevărat. Ok. În 1995 am notat eu aici, sper să nu... Hai, scrie și pe desen. Da. Aveți o propunere de facelift, dar mie mi s-a părut foarte importantă. În primul rând că e o modernizare a mașinii. E o capotă mai lată, la această proeminență mult mai lată, se leagă cumva de aripi. Are tăiatura exact ca la Dacia, mărirea suprafeței compartimentului motor, implicarea redesenarea structurii față. Totală. Ori a fost cam
realizat, dacă puteți să dați înapoi, să se vadă în partea de jos, imaginea din stânga, este realizarea stilistică pe machetă, folosind farurile de Dacia Nova. Se potriveau sau nu se potriveau? Dar trebuie să le potrivesc. În sensul că aveau o anumită poziție pe care eu o știam din documentație, pentru că trebuie să specific atât la Aro cât și la Dacia. Eu umblam în toate secțiile, fie că erau de cercetare, fie că erau de producție. Cunoșteam absolut tot. Și nu mă oprea nimeni. Astăzi mai pot intra nicăieri. Este 6 prezidențial. Ce ați făcut cu masca aici? Aici, mai glumit, mai serios, am considerat că este timpul să sar calm. Mi-au pus atât de multe piedici să modific partea fața automobilului, încât am spus, dacă pentru Ceaușescu nu modifică, apoi... Nu modifică pentru nimic. E mai a la american, așa e. Am luat farurile. Acest proiect a fost realizat împreună cu domnul Vașchevici. Domnul Vașchevici a făcut corpul de caroserie, desenul tehnic industrial. Eu am făcut partea artistică. Și automat, lângă dânsul, am stat și am redesenat la scară proporțiile și toate celelalte care trebuie. S-a potrivit aici linia laterală a mașinii care este pe drept? După cum vedeți, cred că da. Eu așa cred. Și dacă n-ar fi fost așa? Nu trebuia să nu fie așa, pentru că de-aia eram acolo. Era obligatoriu. Încă câteva imagini cu Aro 306 prezidențial, cu portiera mijloc de mare. În realitate, vehiculul, ușa din față o are scurtă ca înălțime, nu are până jos. Da? Aici, de fapt, avem varianta cu 3 uși, în realitate a fost făcută cu 2 uși. Cu 2 uși, da. Din față, masca respectiv, da. cromată sau inox? Da. Cromată, nu aveam un inox adecvat pentru astfel de proceduri, pentru că era foarte dur din cauza carbonului conținut și nu puteai nici să amprentezi, nici să... A fost realizată de tablă până de amputisare și cromată ulterior. O deviație, să spunem așa. Da, am avut o temă de vehicul militar, temă de la armată. Am dezvoltat partea de estetică, ținând cont de anumite criterii pe care le cunoșteam la armată, nu mi-a spus la dispoziție decât cuvinte. Nu mi-a spus absolut nimic referitor că trebuie să respecte lumina, că trebuie să fie într-un anumit fel construite suprafețele care gloanțele să ricoșeze și așa mai departe. Practic mi-am prezentat partea de stil și am realizat niște machete. Da, ea e totuși diferită de Dragon. Noi cunoaștem Dragon. Da. De ce aici s-a întâmplat o provocație. De asta sunt aici. Pentru că proiectul a fost făcut la cererea directorului nostru. După realizarea machetei am avut o discuție un pic mai invocată cu reprezentantul meu APN, după care, ca să nu se piardă banii, directorul a decis să realizeze în secții ce se putea realiza. Drept dovadă, a preluat niște copii ale desenelor ce le dădusem la fabrica de matrițe, realizăm machetele, și eu ulterior am găsit aceste copii în secția de sudură. Nu mi-a convenit pentru simplu motiv că era desenul meu și nu m-a întrebat nimeni cum ar putea să facă să iasă și bine. Da? Inginerul respectiv a primit dispoziție să utilizeze ceea ce exista în curte. Inclusiv tablă, prostă la apă, întâlnită, prostă făcută și a creat o impresie că ar fi ceva similar. Atât. Așa a ieșit automobil Dragonului. Mulțumită acestui inginer care a muncit serios, vă spun sincer. Asta este ceea ce vorbeam înainte, un pic mărit și lângă desenul realizat de dumneavoastră, cu facelift-ul faruri indecale. Mi s-a părut foarte interesant și bandoul acela al bara în două culori, exact, care o serie înainte. S-au realizat în 2 mașini și atât. Era legată și de bordul
Nu. Acesta era numai pentru variantele exterioare ale vehiculului și ajunsesem la un moment dat să nu mai realizez documentație de stil, ci făceam anumite schițe, după care mă duceam la atelierul de modelărie și realizam fizic pe caroseriile care le puneau la dispoziție. Pentru că existau foarte multe discuții, păreri și am încercat să evit, arătând desenele care mă puteau conduce la anumite lucruri. Pentru că și schițele le realizam, după care pe model apăreau foarte multe modificări din diverse motive. Da? Iar produsul final putea fi altfel, dar corespunzător cerințelor mele. Bun. Procesul ăsta de fabricație. Mi-ați vorbit de foarte multe ori de un master model. Ce e un master model? Master modelul este un obiect, de fapt, este un suport metalic turnat, folosit ca bază, pe care se atașează în mod extrem de precis componentele caroseriei componente exterioare. Care componente exterioare reprezintă pozitivele, după care se reproduc sculele. Respectivele pozitive sunt realizate la interior grosime tablă și sunt aceste modele atașate acestui suport, stau ani de zile, zeci de ani, fără să se modifice. În producția de serie mare este necesar acest master model pentru reproducerea sculelor după un ciclu de fabricație. La Aro 10 n-a fost necesar niciodată, ca și la Aro 24. Pentru că n-am atins niciodată 100.000 de vehicule. Deci Aro n-a avut master model. Master modelul de care am auzit că ar fi existat, probabil era prin secție, așa cum mi-a scris, a spus-o, am văzut adunat, așa cum era adunat la Aro 10. Acest lucru sigur l-ați văzut în străinătate, în Italia. Evident, orice vehicul, inclusiv Ferrari, am văzut master modele realizate. Frezate, finisate, puse la punct și prodate beneficiarului. Orice vehicul are un master model. Suportul metalic este foarte greu de obținut, întrucât de la turnare până la a fi folosit durează între 15-20 de ani. Din cauza faptului că metalul... Folosește un metal vechi. Exact. Din cauza faptului că trebuie să îmbătrânească. E lăsat afară în ploaie, în condiții meteorologice grele și după ce este îmbătrânit, după perioada asta, sunt preluate și sunt frezate suprafețele exterioare și se adaugă toate acele poziții de atașament pentru elementele exterioare ale vehiculului. Cele două modele... Aici se vede capota stârnișeană din el. Stârnișeană. Așa. Restul aparțin celor de la autobuz. Vorbim de capota care se duce, este lățită până la nivelul alb. Așa era schița inițială. Exact. Și a fost transformată ulterior. Ulterior pentru condițiile care le-am spus. Dar masca față era așa sau era cea de la... Nu, aceasta este creația celor la autobuz. Apropo, celălalt 4 faruri este, de fapt, intervenția firmei CMA. Da? Aro 10. Aro 10 l-ați găsit, ați spus, în fabricație. Nu, am spus că în 1980 a început fabricația, adică a început de seria 0. Aproape de fabricație. Erau așa. Câteva. La Aro 10, unul dintre elementele foarte similare este această săpătură în linia laterală a caroseriei, care este foarte similară cu cea de la... Nu numai aceea. Dacă ne uităm foarte atent, găsim decupările elementelor care păstră caroseria sunt identice. Dacă ne uităm la capota motor, cu excepția amprentei centrale, capota este aproape similară cu cea de la Range Rover față. Dacă aveați o poză față, se vede.
El cu forțarul față pentru lampă este identică la Range Rover. Numai că Range Rover avea lămpile mult mai late, Aro 10, din considerente de dimensiuni, s-au mai mișorat. Asta este un desen realizat de dumneavoastră. Am scris bine anul acolo, 1985? Da, exact. Cum e desenul ăsta în 1985 când mașina se fabrica în 1980? Straniu și pentru mine, pentru că eu am întrebat în compartimentul de proiectare caroserie unde sunt marile planuri sau marile planuri caroseriei de Aro 10. Și mi s-a spus că nu există. Și nici nu l-am găsit. Atunci mi-am reconstruit singur, pe planșetă, în creion, nu l-am mai apucat să-l trag în tuș, pentru că îmi trebuia pentru 4 uși determinarea faptului că pot realiza 4 uși pe apartamentul de 2400 sau nu. Și atunci mi-am pus toate recomandările normelor existente, atât americane cât și europene, în acest desen, construind inclusiv postul de conducere, partea de motorizare, suspensii și așa mai departe. Și aveați nevoie de acest plan pentru a duce lucrurile mai departe? Exact. Ulterior am realizat, am modificat o machetă de Aro 10 pentru aceste 4 uși. În varianta mea s-a realizat un prototip în varianta constructorului, adică proiectantului. S-a renunțat în final la ideea de apartament scurt, adică apartamentul normal de 2400 și s-a optat pentru apartamente variabile. 2 uși apartament 2400, 2650 apartament pentru 4 uși. Care 4 uși au fost ușile folosite atât pentru 11.9, adică varianta cu penă spate, cât și cea cu limuzină, mă rog, hardtop normal. Ce cuprinde un plan carosier? Plan carosier? Ce cuprinde un plan carosier care ar trebui să stea la baza oricărui carosier conține o documentație completă. Da? În afara faptului că există un caiet de sarcini emanat din de stafful managementului firmei, care caiet de sarcini poate descrie și în vorbe noul produs, în sensul că trebuie să exprime tipul de exprimare artistică, adică caroserie fluentă, caroserie neutră, caroserie cu linii masculine sau caroserie cu linii feminine. Deci inclusiv stil. Exact. Adică aceste lucruri sunt impuse de cel beneficiar prin sistemul sau organizatorii, care lege date de piață, le centralizează și decide politica viitoare a firmei. Toate aceste date ajung în mâna stilistului, pe o parte, pentru că sunt și alte date care ajung în partea financiară, în partea tehnică, industrială. Da? Și toate astea se întâlnesc aproape către finalul procesului de design. Ce ați făcut cu desenele astea două? Desenele acestea sunt prima intenție a staffului de la Aro pentru mărirea compartimentului motor la Aro 10. Întrucât de la proiectul inițial calculat teoretic pentru o anumită greutate, o anumită încărcătură, s-a ajuns că a depășit atât greutatea cât și încărcarea structurii caroseriei. Ceea ce a dus că motorul de 1289 era mult prea mic și turat excesiv, ceea ce aducea uzuri suplimentare și reclamații din partea clienților. Asta e varianta cu 120 de mm. Da. S-a tot pedalat pe ideea să se numerească către față botul mașinii, să zicem. Asta era în acord cu imaginea... Eu am desenat toate aceste chestii pentru a vedea, atât eu cât și cei care priveau, discrepanțele care puteau apărea, întrucât Aro 10 deja impusese în viață o imagine, cum să exprim, o idee de spațiu habitabil mare, un pod foarte mic, o parte de față foarte mică. Exprima mult în interior, mic pe afară. Aceeași
și idee stilistică care a emanat prima dată Mini Morris. Nu este o mașină foarte elegantă, în schimb Mini Morris arăta că înăuntru te puteai lăvăi atât era de spațioasă în interior. Acest lucru era și pentru Aro 10, că era o caracteristică importantă pentru confort și pasager. Și desenând toate aceste variante, mi-am dat seama că mergem prea departe. Și cumva era o fundătură sau... De punct de vedere imagine, da. Din punct de vedere imagine. Era o fundătură. Aici se văd cele 4 și planul carosier pe care l-am desenat, varianta prototip realizată de către colectivul de proiectanți și varianta propusă de mine. Dacă observați, ușile nu sunt cu rame, sunt îmbutisate dintr-o bucată. În schimb, proiectanții au folosit ramele de la Dacia 1300, ceea ce, din punctul meu de vedere, a creat un disconfort ca imagine, pentru că geamul s-a înălțat foarte mult, comparativ cu proporția care exista în lui. Iar jos este macheta realizată de mine. Și ceea ce ați dus, poate mai departe, să spun așa, a fost Aro 10.4 super lux. Da, pentru că Aro deja era în degringoladă, s-a încercat revitalizarea și totuși s-a insistat pe introducerea mecanicii de Aro 24 pe caroseria de Aro 10. Colectivul de proiectanți au reanalizat propunerea inițială și au optat pentru un alt tip de modificare care a dus tot la mărirea compartimentului motor. Vă rog, dacă mai aveți imagine. Nu aceasta. Noi aceasta mergem mai departe. Aceasta este. Asta. Practic, s-a deplasat axa roții față cu 60 de mm în față, iar pasajul a fost mărit cu 60 de mm tot în față. Ăsta păstră ideea de... A păstrat raporturile și a păstrat raporturile între suprafețe. Dacă observați, distanța între pasajul vopsit gri și lampă este aceeași ca la Aro 10 normal. Deci, vorbim de zona asta, nu? Exact. Practic, nu se sesizează modificarea. Dar se văd roțile mult mai mari, care nu au putut intra în caroseria veche. Bun, remarc aceeași linie a caroseriei, dar pe de altă parte, cu toate elementele de aici, ăsta, față de primul Aro 10, ăsta e un picul. E musculos, e musculos. Da, nu. Din punctul ăsta de vedere, introducerea motoarelor mari era un câștig fantastic. Introducerea întregii mecanici de Aro 24 a fost un eșec total. Pentru că mecanica de Aro 24 avea mari probleme. Și automat preiei problemele de la un produs și le duci la alt produs. Nu le rezolvi. 1980. Începătorile mele timide. Primele desene care erau influențate și de Aro 10? Erau, poate. Obligatoriu. Ați renunțat la linia aceea, linia Renault 16. Da. Deci eu n-aveam... Și ați mers pe o mașină mult mai mult. modernă. Și, foarte serios, nu aveam treabă cu Renault 16. Pentru mine era importantă căutarea. Deci, în afara informațiilor care le aveam, din punct de vedere stilistic, totdeauna cauți. Nu poți să desena ceva la prima mână. Continuu desenezi, încerci secțiuni, cum arată, îți convine, nu-ți convine și cauți în continuare până ajungi la acea soluție care pentru tine e perfectă. Poate pentru alții nu, dar pentru tine e perfect. În școala asta, despre asta vorbim, că și noi ne întoarcem acesta e un proces. Facem și refacem, se numește proces de creație. Da? Pentru că designul are multe componente, în afară de informație, creație, talent, mai există cunoștințe tehnice, înseamnă și informații. Fără informații nu poți face nimic. E foarte important. Desenul dumneavoastră cu între vechi și nou. Exact. Și influența. Și influența. Și mă interesează foarte mult, vorbeam la un moment dat despre stil. Cum duci stilul mai departe la modelul următor? Ce ați preluat aici și ce ați reușit să transmite și prin ce elemente? Dacă observați, caroseria de sus, care este caroseria în producție de serie, seamănă foarte mult cu caroseria de jos.
Dar caroseria de jos arată secțiune transversală, dacă observați. Nu mai avem linia asta de aici. Dar și partea față este modificată. La fel și partea spate. Lampele sunt altele. Integrate în caroserie. Exact. Cu bare integrate în caroserie. Cu bare integrate în caroserie. Pe linia bare și... Poate că seamănă foarte mult. Ce alte elemente ați mai introdus? M-ați povestit la un dat de o... Aici nu se vede. Practic, fiind o elevație, nu exprimă tot ceea ce trebuia. Mai departe, eu am preluat elemente caracteristice. Dacă vrei să perpetuezi imaginea unui produs vechi, asta în cazul în care marca dorește ca să rămână aceeași imagine de-a lungul timpului, indiferent ce intervenție stilistică faci, trebuie să găsești la fiecare produs vechi elemente caracteristice pe care tu, ca stilist, le poți prelua și include în noua formă, în noua volumetrică, în noile suprafețe. Și altfel ea devine recognoscibilă pentru public. Exact, exact. E tot un aro. Își păstrează și caracterul. Clienții vor putea spune, da, este tot un aro. Nu este altceva. Din păcate, din fericire, acestea sunt primele desene în 1979. Un pic mai primitive, un pic mai dure ca linie, dar în principiu am ajuns să vedeți că acolo apar niște linii cu triunghi de la parbriz. Farurile foarte mari pentru că zona măștii foarte mare pentru că așa erau condițiile de atunci. Nimeni nu permitea să inovezi. Trebuia să folosești ce exista. Asta era o cerință din partea fabricii sau unde s-a ajuns la desenele astea? Desenul ăsta a fost impresia mea, prima mea impresie de artist în fabrică. Prima mea impresie. Nu cerea nimeni nimic. Eu am făcut treaba asta de capul meu. Aici vorbim de Aro 254. Aro 254 fiind primul vehicul nou care era propus pentru înlocuirea gamei de Aro 24. Uitați comparația între produsul Aro 254 și produsul Aro 244. Produsul Aro 244, ca elevație, este o formă statică. Da? Cealaltă imprimă deja o dinamicitate munte. A existat diferență între machetă și modelul funcțional. Da, la scara 1 pe 1. Da. Aceasta a fost prima mea surpriză în creațiile automobilului, și anume că ceea ce desenez la o anumită scară, să zicem, mică de planșetă, este altceva la scara 1 pe 1. Proporțiile se pot și inversa între suprafețe, între volume, ceea ce numai experiența în timp te poate ajuta să le corectezi la primele desene. Altfel nu. Da. Asta mi-a spus chiar timpul liceului. Așa. Făceați machete. Da. La ora de sculptură făceam machete de lucru. Bun, Aro nu avea machete, nu făcea machete sau era ceva relativ? Deci, în afara desenelor pentru acest produs, pentru această caroserie, am realizat machete la scara 1/5 și nu una, vreo 5-6 machete. Diverse idei stilistice. A fost aleasă această variantă pentru a fi realizată la scara 1/1. Noutățile la această variantă erau atât la structura caroseriei care se realiza numai prin puncte, niciun fel de structură de vapor, ceea ce era, sau ciocan, care era la Aro 24, și în partea de mecanică. Nu vorbesc de organizare, post de conducere, anexe și tot așa. Cu totul și cu totul altfel de a privi lucrurile. Ați condus mașina asta. Obligatoriu, pentru că ce o concepi, este obligatoriu să pui mâna să vezi ce ai făcut. În momentul în care ajung la a defini lucrurile din varianta de studiu, există un moment clar așa din care intru în producția de serie și mă opresc de la schimbări? Nu. Deci, inclusiv procesul de
realizarea acestor modele este foarte lungă. Da? Întrucât, din nefericire, la ARAM am fost singurul. Pentru așa ceva lucrează echipe interdisciplinare. Da? Nu lucrează singur om. Da? După ce este finalizat procesul de design, automat procesul de design include o evoluție a produsului în fabricație, cu etape și date precise. Deci, cu alte cuvinte, întregul proces este studiat punct cu punct de la bun început. În momentul în care a început fabricația, se știe exact când se va modifica, de ce se va modifica și ce se va modifica. Asta este producția de serie. Nu poți interveni oricând pe bandă și să aduci modificări așa cum s-a făcut la ARO. Ce modificări? Sau dați-ne un exemplu. Ce s-a întâmplat la ARO? Au existat niște, să zicem, s-a descoperit o greșeală sau ceva ce trebuia schimbat. Asta s-a întâmplat după o serie de vânzări. O serie de vânzări. Să vă spun mai clar. S-au vândut pe o piață 50 de vehicule, automat s-au trimis oameni în serviciu pentru că au fost reclamații că au căzut anumite piese, le-au schimbat, după care a apărut necesitatea modificării acelei piese sau prefacerea caietului de sarcini și delegații la colaboratori pentru a aduce modificările necesare să nu mai ai astfel de căderi. Da? Toate aceste modificări automat erau aplicate în producția de pe bandă. Ulterior, obiectele, unitățile care se fabricau nu mai erau egale cu cele care au fost fabricate. Nu, dar nici nu vreau să mă gândesc, adică era o serie de 100 și următoarea serie era 15 mașini. Și tot așa. Și tot așa. Și tot așa. Ar fi trebuit să știu în momentul în care cumpăram mașina, să știu, dom'le, eu am seria de 15 modificată în 80. Asta se știa în departamentul de proiectare, dar nu știa clientul. Pentru că dacă apărea o defecțiune, serviciul nu știa nimic despre ce este vorba, numai când lua piesa, ajungea în fabrică, începea să fie determinată anul de fabricație plus cine a fabricat, cum a fabricat. Da? Aceasta era problema. Modificări extrem de multe a dus la confuzie și la un haos. Asta e clar. Ați luat un element aici de la Fuego și la... Obligat. Asta înseamnă inspirație. Linia... Da. Asta e. Deci, propunerea de stil poate avea elemente de inspirație. În realitate, în procesul de finisare a elementelor stilistice, pot apărea modificări. Spre exemplu, se știa foarte clar că această zonă va fi eliminată și se va face tot din treabă, deci panoul de ușă va fi integral complet din tablă. Integral din tablă. Un bord modular care mi se pare extrem de interesant. Da. Nu vă mint, mai mult decât de la ARO 26. Nu contest acest lucru, întrucât eu, fiind în mijlocul atelierelor de proiectare, am văzut ce înseamnă să faci în producție automobile cu post de conducere stânga și post de conducere dreapta. Automat am început să gândesc acest lucru pentru a simplifica atât tehnologic, dar și ca imagine. Da? Din acest motiv a apărut această idee. Farurile erau de la ce? Farul 24. Farul de fi 120. Mie îmi trebuia far de 90. N-am avut atunci. În schimb, am pus un plastic transparent în față, ceea ce nu exista. Fară înăuntru cu sticlă și plexiglas afară. Mi-ați spus că nu v-a plăcut proporția între faruri și... Nu. Deci aici, la acest model, se vede clar discrepanța între volume de la scara 1/5 la scara, scuzați-mă, la scara 1/1. Nu mi-am dat seama că elementele, cum sunt barele, pot apărea atât de subțiri, să zicem. Da? Și multe alte lucruri. Grila mască mi s-a părut prea înaltă, capota în partea superioară către mască prea subțire. Sunt foarte multe elemente. Lucruri în mod normal. Refiniția
refinisat. Exact. Partea pavilionului a apărut o parte deșită în centru, ceea ce nu era în desen, era o parte curvată ca la Range Rover, dar din punct de vedere al prototipului atât s-a putut face, fără model, fără nimic, pe genunchi. Această mașină a fost făcută pe genunchi. Deci n-a existat model decât două modele de lemn pentru aripile față și laterale spate. Restul e făcut pe genunchi. Pe genunchi, dar exista și un prezidențial. Eu desenam mult. Nu numai prezidențial a fost. Nu a fost singură prezidențial. Multe. Ce avem Prime desene. Face parte din prima gamă de desene. Influențată de tendințele americane impuse automobililor europene. Nu, când am văzut asta, mi s-a părut că e poate... Dați mai departe. Dau mai departe, nu? Asta. Da. Ce a urmat cu Aro 26. Mașină, din punctul meu de vedere, foarte modernă. Da. Anul acela. Era un desen. Ca oricare stilist desenez și pe lângă. Nu numai ceea ce e ca documentație pusă la dispoziție pe care trebuie să o urmezi, să o îmbraci, să creezi pe ea. Da? Acestea sunt idei. Da. Fața asta așa neagră, bun, poate am eu în minte o mașină, mai aminte de Seat Boca Neagră. Exact. Exemplul este foarte bun. Exact. Acel Seat 1200 care face parte din... și cel care câștiga non-stop concursurile de la revista Autoturism Carabela, tot așa. În continuare, miniatura foi. Să înțelegeți furia mea respectiv referitor la design. După căderea proiectului ARO 254, pentru că a fost o cădere bruscă, din motive total puerilărești, m-am ambiționat și am început să fac studiu complet pentru un nou vehicul. Acest vehicul rezultat depășea orizontul anului 2000. În 1980. Când au văzut, ei n-au știut nimic despre realizarea acestei machete. Mi s-au aprobat toate notele care le-am dat și m-am dus să realiza macheta. Când m-am prezentat cu macheta, au privit, au întors ochii și au plecat. I-am întrebat ce s-a întâmplat, nu pentru noi. Totuși ați continuat să mai faceți niște desene. Evident că în design, dacă nu ești furios, nu ai scos nimic. Și furgon? Aici am studiat toate variantele. Cu 4 uși, un tip cu structură supraînălțată, camionetă și așa mai departe. Aici am apelat la biodesign, și anume inspirația din lumea animalelor, și anume pentru mine era animalul râs. Nu se vede foarte bine, dar fiind lămpile colorate, se disting foarte bine. Colorate, galben și roșu în spate. Urechea de râs. Care ideea părului pe locan către lămpile de spate. Pentru varianta cealaltă, de CN, care a rămas la nivel de machetă 1/3. Varianta prezidențială, cea lungit, nu, varianta cu 4 uși n-a mai fost realizată machetă. Aici vorbim de Aro 264 CN. Nu ca Ceaușescu Nicolae, ci caroserie nouă, întrucât la Cezar Pitești se lucra la Dacia Nova, pe care eu știam, și care a primit acest cod caroserie nouă. Da. Vânzătorii au spus Ceaușescu Nicolae. Da. În primele fotografii, din stânga, este modelul ieșit din prototip. Exact în dimineața în care a ieșit, am făcut fotografii. Pe care l-ați condus? Am condus și pe acesta. Fără supărare, eu am condus tot ce era de condus din fabrica Aurei, cu
inclusiv modelele create de mine. Bun. Și de ce n-a intrat în producție? Deci, este o istorie foarte lungă și totul se rezumă la bani. Statul nu știu decât să scoată bani din arul, nici de cum să investească. Nu a vrut să investească nimic. În momentul în care ce-au ajuns pe la dispoziție acest model să fie pregătit pentru producția de serie, banii au fost foarte puțini primiți la minister. Rețineți că pentru introducerea unui vehicul de acest nivel tehnologic, investiția era de câteva zeci de miliarde de euro. De euro. La timpul respectiv. Pentru că era vorba de schimbarea tehnologiei complete. Deci să treci de la tehnologie bazată pe roți dințate la tehnologie bazată pe roboți și laser, diferit. A fost o echipă de la Renault, a văzut această mașină și a spus, vă aruncat, după ce a vizitat toată fabrica, a spus, vă aruncați capul înainte, fără să știți ce vreți să faceți. E aici un slide care l-am luat direct de la dumneavoastră și este o comparație între Am fost criticat ca toți creatorii că ceea ce fac nu fac decât să copiez și atunci am pus în paralel cele două fotografii, Magnum și ceea ce am realizat eu. Practic, Magnum este o mașină realizată de stilistul designerul Tom Jordan pentru piața americană, nici de nu piața europeană, la o firmă, tema numită la o firmă o firmă micuță, Raikon Visore din Italia, care se ocupa cu realizarea a diverse prototipuri. În Italia am văzut cu ochii mei, am lucrat la astfel de firme, știu exact ce fac și cum fac. Da? Diferența este foarte mare, din punctul meu de vedere. Pentru ochii neavizat, o fotografie poate să zică, în fotografie mă spun, da, e ceva similar, eliminăm o frătură după capotă și cam pe acolo. În realitate nu este așa. Un volum este judecat, un obiect, numai în 3D văzut în fața ochilor, nu în fotografie. Asta e cultura mea. Cu atât mai mult. Vorbim de o mașină isoară de 4,60 m și lată de 2 metri și are 26, 4 metri și un pic și ține de 1,80 m. Da. O altă scară. Da, asta sunt date puse de mine acolo, pentru date reale, dar eu am văzut obiectul în realitate. Nu are nicio legătură cu arul 264. Nicio legătură măcar stilistică. Este total altceva. Dar, am spus, și vrea să fie rațional, niciodată nu exprimă pe lucruri superficiale. Documentează, vezi obiectele în realitate, punem unul lângă altul și vezi despre ce este vorba, abia atunci poți să vorbești. Dacă ai cultura necesară, să faci deosebit. Sau asemănări. Că poate exista și asemănări. Aici o planșă, cu planșa de bord. Și este cumva interesant să vedem trecerea de la schiță la realizare. Deci. Văd acolo două culori de macheta unul la unul. Deci. Vă povestesc pentru că încet, în ARO am reușit să introduc un mod corect de a realiza modelele design. Încet. Nu am reușit să finalizez totul. Dar în planșa aceasta bord, de fapt, este un complex de elemente. Nu este numai planșa bord. Totul este făcut la scară, în sistemul de referință al vehiculului, al automobilului. Deci, practic, este măsurabil și orice cotă se poate regăsi de pe model în desen. Pentru prima dată am făcut trasajele. Asta înseamnă toată documentația aferentă a caroseriei cu
structură, post de conducere, elemente mobile, elemente fixe, componență, absolut toate. După care am realizat secțiunile, schițele manual, le-am introdus în computer la fabrica de matrițe care dorea să achiziționeze un program pentru eliminarea modelelor de copiere și avea nevoie de o justificare. Le-am adus aceste schițe și ei au construit în programul respectiv suprafețele. Suprafețele au fost introduse prin sistem digital direct în mașina de frezat și au frezat acest obiect. După ce au realizat macheta respectivă, s-a vacuumat acea folie cu grenaj care acoperea suprafața de rășire. În realitate, prin proiectul industrial, suportul foliei de grenaj trebuie să fie o stradă spumă și o structură injectată cu o grosime de 3 mm constantă. Da? A fost apreciat această... S-au realizat câteva mașini. Iar după plecarea mea, pentru că imediat, fiind aproape ultimul proiect, al doilea ultim proiect, au încercat să-l industrializeze și, nerespectând în condițiile pe care le-am pus, au realizat planșa bord integral cu consola și automat au apărut niște probleme. Practic, ce văd acolo trebuie să fie în culoarea mașinii. Exact. Mașinale, exact. Ceea ce era verde de acolo, erau culorile mașinii. Era albă mașina afară, acelea erau vopsite piesele, acelea erau vopsite albe. Era albastră, erau vopsite albastră. Roșu, era roșu înăuntru. În momentul în care intrai în mașină, se schimba imaginea. Nu le vedeai așa. N-am înțeles. Mai am 4 planșe. Vă rog, mai sunt, eu am încă vreo 100. Ce s-a întâmplat cu proiectul ăsta? Este un Renault? Poate fi. Opel, Renault, poate fi orice. Deci, la un moment dat, șeful de la atelierul caroseriei a venit la mine și mi-a spus, domnule, trebuie să ne apucăm să facem un furgon. Adică un furgon cu post de conducere semi-avansat. A mai fost o încercare în 1980, pe vremea inginerului Concu, cu un post de conducere avansat. Acesta era pentru un post de conducere semi-avansat. Era evident că noi nu aveam niciun fel de informație, adică eu nu aveam niciun fel de informație decât niște prospecte al unor vehicule similare. Renault, Opel, Nissan, Peugeot și așa mai departe. Fiat și așa mai departe. Automat, după acele prospecte, în cap ce se rămân? Certe imagini de la unul, de la altul. Și am început să desenez, pentru că desenând apare filtru. Filtru apare numai când desenezi și când cauți. Da? Și am desenat. Unele seamănă cu aia, altele seamănă cu altele și tot așa, mai departe. În final, după plecarea mea, până la plecarea mea, am realizat pe același program la fabrica de matrițe, ce se vede macheta în dreapta, la scala 1 pe 1. Pe același program. Secțiunile și desene sunt realizate cu acel program la fabrica de matrițe. La CESAR nu există niciun program ca să poată să facă așa ceva. Nu există. Ca să înțelegeți ce înseamnă proiectarea la CESAR. La noi, la Câmpul, nu vorbesc de CESAR Putești. Mai am 2 imagini care mi s-au părut extrem. Am lăsat la Pumbuș la sfârșit. Acesta este postul de conducere semi-avansat. De fapt, un studiu al meu în baza machetei realizate de inginer Concu. Am început să fabulez un pic. Atenție, în an 1980. Exact. Eram creativ și atunci. Ultima imagine care pe mine m-a lăsat perplex este asta. Tot de atunci, dar este post de conducere avansat. Da? Ce pot să vă spun este că am niște desene de acest microbus post de conducere avansat, care după 10 de ani l-am întâlnit la Roma și circulă ca vehicul electric. Coincidență, inspirație, ce puteți spune? Hazard. Hazard.
închei cu... Ce a fost și a rămas. În altă facultate este uzinar. Poate că e o lozică care a făcut uzina, noi eu cred că e aceeași lozică și distrusul. Da, e posibil. Pot să vă spun că pe timpul directorului Nike, care m-a și angajat în acea direct m-a angajat, dânsul, nu alții în uzină. Pe timpul directorului Nike era o disciplină extraordinară în fabrică. Directorul la foarte mult în secție, avea un staff tehnic foarte bine pregătit și, referitor la personajul respectiv a directorului, găsea o persoană care avea părul mai lung, îi dădea 5 lei, mâine vin dus. Am fost singura iarmă la om, am fost singura persoană care nu i-a spus niciodată tundete. Eu am păr mare. Da? După plecarea directorului Nike și a directorului tehnic Fruntul, totul a luat-o în căderile. Din toate punctele de vedere. Disciplină, calitate producție, tot. Și se vede. Este desenul care a fost acuzat că seamănă cu Olsitul. Atunci a apărut Olsitul în România, nu există mașini decât Dacia și Olsit. Și cum a ajuns macheta de Aero 264 aruncată la gunoi și recuperată de domnul Hagi, care îi mulțumim pe toate căile, a pus-o pe niște roți, a adăugat niște bare de Aero 10, că barele nu s-au mai găsit, da? Și a plantat la Muzeul Dânsul. Mai exista o machetă de Aero 26, care era ultima variantă, în același stadiu ca și aceasta, da? Ne-am pierdut urma. La scara un pic. Domnule Sterian, mulțumesc foarte mult de efortul de a veni aici și de a ne prezenta toate aceste lucruri. Dacă există întrebări. Aș dori să vă întreb dacă l-ați cunoscut pe domnul director Giovanni. Este prietenul meu. Da. Eram student, ne-am prezentat firma celor de Aro 24, poligonul de Frecvești și așa mai departe. Și la final ne-am prezentat un Mercedes G-Class. Ați putea să vă spuneți ceva vis-a-vis de inspirația celor de Mercedes. Iar eu eram tânăr și neștiutor. Nu știu dacă știți că tot atunci era o poveste între Răspund și Fiatul 500. Așa. Și am întrebat dacă italienii ne-au amenințat cu Răspundul, că ne propiem produsul lor. De ce nu dăm și noi judecate pe cei de la Mercedes? Și am zis, înainte, avem bani să ne judecăm cu Mercedesul. Ați putea să ne spuneți ceva dacă a fost o discuție între cele două voci sau tot așa folclor? Da, nu a existat și nu a rămas decât folclor. Realitatea este că master modelele sau modelele din Jeep Stentar au fost retușate în Italia. Da? În Italia au lucrat foarte multe firme și lucrează foarte multe firme machetele sau anumite elemente puse la lor. Da? Am avut onoarea. Mi-a fost extrem de greu să lucrez în Italia, n-a fost o viață ușoară, dar am ajuns în centrul automobilului de la Torino, centru de modele, în care se realizau machete car show pentru saloane. Am participat și am realizat. Am participat la Mercedes clasa M, clasa R, am realizat macheta integrală la clasa R, eu fiind conducător de grupă, și multe alte Mitsubishi, Renault și așa mai departe. Am lucrat foarte multe lucruri. Referitor la gen, într-adevăr, este inspirație care conduce la... Ați văzut modelele noastre cu van? E o inspirație. Nu este o copie. Pe de o parte. Pe de altă parte, realizarea tehnică și tehnologică al Mercedes clasa G este cum sunt navetele spațiale pentru Dacia.
Deci aici e diferența, pentru că altfel se putea pune problema de ce v-ați inspirat atât de mult. Atât. Ori noi fiind mici copii și știam nivelul de atât de logică și de calitate, nu pot să scoatem un cuvânt. Ceea ce știu vă pot spune. Asta pot? Seria 24 a plecat de la motor, de la... Nu, de la apartament. De la apartament. Da. Nu. Nu. Și atunci 25, 26, 27, 28... De la apartament. Tot de la apartament. Sigur. 26, 29, iar eu le-am pus codul. 11, anul 11, 4, 12, 4, tot eu le-am pus codul. Anul 10 a avut o altă specificație. Da? Asta era o variantă. Noi, 240, nu avea decât 2 locuri, 2 uși, spațiu de depozitare sau încă 6 pasageri, spre exemplu. 241 era varianta militară, 4 uși, 243 carosat, supraînălțat, 244 4 uși. Cam așa era. Aceasta era metoda. De unde și 264 la CN era varianta anul 2600, 4 uși. 4 uși. Aro 29 era furgonul, era comportament 2900. Așa s-a pomenit la noi. Singurul aro se... Apartamentul acela, da. Era mărit, da? La 3300. Singurul care a sărit calul a fost aro 10. Nu știe nimeni unde a apărut codificarea de aro 10. Am întrebat, am vorbit cu toți, inclusiv oameni care au participat. Bună seara, domnul Popescu. Mă bucur. Acum, mă ascultați. Până acum am ascultat pe dumneavoastră. Unul rezervă. Nu știu, am vorbit cu domnul Om. Nu știu, a zis că nu știu cine a modificat în acest moment proiectul aro 10. Cred că nu are nicio legătură nici cu motorizare și cu apartamentul, nimic. Faptul că a preluat elemente de Dacia și atât. Obligat, era o temă a gospodării de partid. Am văzut că ați explorat destul de mult ideea de aro de instituție apasionată. Nu, eram obligat. M-a interesat prea puțin chestia aceasta, dar nu să iau în considerare. Puteți să ne descrieți cum ați depus proiectul de finalizare a aro de 6 de la rețele din aro până la final? Care au fost etapele? Deci etapele au fost în acest mod. Deci nu a existat feedback. Mi s-a spus că au de aro 306. Da? În momentul în care, deci clar, aro 306, a trebuit să mă informez ce dimensiune are, ce caracteristici sunt necesare a avea și atunci mi-a dat un feedback. Și am realizat desenele care le-ați văzut. Aceste desene a trebuit să le transpun la scară și le-am făcut împreună cu domnul Mașchievici. Direct pe planșetă la scara 1 pe 1. Da, domnul Vașchievici a realizat proiect industrial, care a fost realizat în prototip cu mijloacele de prototip, nici de timp de bani. Da. Nu, față de schiță nu. Nu. În față de schiță s-a păstrat capota care exista, deja modificată de mine, și, în schimb, în desen, capota era un pic mai largă. Dar nu a fost necesar, întrucât compartimentul modificat cu un motor nu a fost modificat. Și nu era necesar să mă extind niște tablă în plus. De ce? Ca estetică, ca ce? Nu este argument. Deci, așa se lucra pe atunci.
te apuci de treaba asta, ai farurile astea, lămpile permitezi. Lămpile care sunt, e de acolo și le pui acolo. Asta le-am pus. Cum am știut, și am creat secțiunile care m-au interesat. Cu ajutorul domnului Vașchevici, am realizat proiectele. De fapt, dânsul le-a realizat. Eu m-am desenat secțiunile. Poftiți? Nu era necesar, din cauza apartamentului. Deci, nu dorea să mai intre cineva în mașină. Din cauza asta. Mai am o întrebare acolo în dreapta. Bună seara, îmi puteți spune ce alte rapoarte pe grupuri la transmisia Aroului seria 24 mai există în afară de 11 cu 41 și 33 la 8? Eu fiind un deținător... Este o întrebare de specialitate pe partea tehnică. Cred că domnul Compascu știe mai multe decât mine în domeniul ăsta. Nu mă pricep. Mai ești cu 7. Deci nu știu chestii tehnice, pur tehnice, de inginer. Nu a fost domeniul meu. Știu că exista diferențial pe automobil și atât. Știam să desenez gabaritul și atât mă interesa pe mine. Și încă două întrebări. Care a fost anul în care s-a trecut la stilizarea stil 90, să zic așa, cu două faruri, ochelari de plastic și bord de Dacia, cel cu turometru? Când s-a trecut mai exact? Și modificările care le realiza Dacia, noi preluam. Evident, aportul meu era că umblam prin fabrică și vedeam. Am introdus aparatele cu tare, am introdus farurile, 4 faruri la Dacia, le-am luat și noi. Am luat pozițiile exacte, adică desenele fără cartuși ale pozițiilor și ale elementelor respective, le-am predat compartimentelor respective, caroserie sau electrice, ei au realizat poziționarea adecvată, eu am realizat îmbrăcăminte, adică partea exterioară ca să le îmbrace. Atât la faruri cât și la aparatele de bord. Și o ultimă curiozitate, care este motivul pentru care și la ce servește acea mică ușiță de pe aripa stângă la postul de conducere partea stângă? Deci acea ușiță este pentru ventilația compartimentului motor. Da? A fost primul proiect al un bun prieten, inginerul meu. Da? Pentru că era necesar, întrucât aerul cald nu ieșea corespunzător pe unde trebuia. Împingea între panoul torpedou și aripi interioare. Și atunci s-a optat pentru a realiza această ușiță, care a fost destul de complicată, pentru că trebuia să facă legătura între aripa exterioară și interioară, plus un mecanism care să asigure și închiderea din interior acelei ușițe. Era mic. Puteți? Era micuț. Atâta trebuia. La tastă e mai mare, dar este obturată, nu este nimic acum. Spuneți. Primele punctele de 244 ați pus semnalizatoare de față de Renault și Mitsubishi? La început au fost, după care s-au proiectat semnalizatoare specifice. Așa cum au fost și farurile, au fost de Renault 16, au fost de camion, după care au trecut pe farurile de Dacia, care au fost rectangulare și rotunde. Și plus farul specific de 120 rotund, unul singur. Și încă o întrebare. S-a proiectat cumva și caroseria Aroului Dragon? Nu, am și spus. Am realizat numai machetele, iar Dragonul a fost realizat de un inginer în secția de sudure. Cum a crezut dânsul de cuvință. După desenele mele, dar cum a crezut dânsul și cu ce a avut la dispoziție. Dar le-ați spus și dumneavoastră prima oară? Le-ați spus și dumneavoastră prima oară? Eu am făcut toate schițele și inclusiv desenele scara 1/3, plus machetele care le-am realizat la fabrica de matrițe. Două machete am realizat la scara 1/3 în fabrica de matrițe. Cu muncitorii de acolo. Și Dragonul și Dragonul nu? Nu vorbesc de automobilele fizic. Automobilele fizic au fost realizate în secția de sudură de către un inginer, nu știu acum numele, nu le amintesc, care s-a ocupat direct și responsabil de această idee. E proiectul dânsului final. Nu pot să spun, seamănă cu ce am propus eu, dar e proiectul dânsului. Tot pe genul a fost. Poftiți? Tot pe genul a fost. Cum a
realizat-o, domnul inginer s-a descurcat cum a putut. Despre asta că așa erau condițiile atunci. Aveai totul la dispoziție și nimic. Vă rog. Eram curios cum a arătat pentru dumneavoastră momentul, așa, cel puțin cum văd eu, la momentul lansării Aro 24, era o mașină complet echivalentă cu ce mai era pe piață, de ăsta Defender, de exemplu, sau alte alte variante. Eram curios cum a apărut momentul Range Rover și Land Cruiser pentru echiparea la Aro. S-a pus problema să intrați odată în zona aia de piață sau să se... Nu, aceste chestiuni țin de fapt, țineau de fabrică, nu erau caietul nostru de sarcini. Deci, practic, noi nu aveam legătură cu astfel de lucruri. La noi ni se cerea, vă ocupați de tema cutare și faceți tema cutare. Aro 24, în fericire, a adus câteva noutăți pe plan mondial, inclusiv caroseria civilă. Deci este o diferență între caroseria jeepului militar, care s-a transformat într-un curent la un moment dat, și caroseriile civile. Caroseriile civile au cu totul alt impact. Este prima oară, după aceea a început Nissan, Mitsubishi și așa mai departe, să schimbe Subaru și așa mai departe, să schimbe caroserii. Până atunci erau treburile gen Jeep de război. Și dacă îmi permite să mai spuneți perioadele legate de motorizări, s-a pus vreodată problema unei motorizări mai mari, liniile respectiv motoare linie 4? Deci, vorbesc de Aro 10, nu? Aro 24 s-a încercat aducerea a diverse motoare. Perkins, Peugeot, Ford, multe alte. Cea mai bună și cea mai reușită adaptare a fost cea de Toyota, pe care s-a ocupat integral domnul inginer Marcu Sergiu, care a dus proiectul până acolo încât japonezii erau în stare să ne și finanțeze. Noroc că banca noastră română a refuzat. Ca să înțelegeți cum s-au blocat lucrurile. Astfel, dacă se continua proiectul, poate vorbeam și astăzi de uzina Aro. Faptele la Aro 6 sunt la fel ca parte de Universal 1010 TT? Sunt acestea? Nu, nu sunt de tractori. Exact. Universal 1010 Da. TT? Exact. Când... Și o întrebare. Spuneți-mă. Așa, farurile respective nu erau omologate pentru automobile. Când noi le-am pus pe mașini, după care sau câteva luni cred că am pus și pe Aro 10, numai pentru 306. Am pus pe Renault 10.9 TDI. Da? Am pus farurile de aceste 4 faruri. Și abia atunci s-a făcut omologarea, pentru că în Franța nu se accepta. Și ați spus că primul prototip de Aro 24 avea farul de camion, rectangular. Ce care avea farul de camion? Romantizări care? Date exacte nu pot să vă dau. Știu că au fost puse de farul de camion, farul pe Renault 16. Nu. De Sapien? Probabil la început. 2, 3, 5 bucăți au fost făcute. N-au intrat în producție de serie. Și ultima întrebare. De ce avea număr de particulari la acest prototip? Deci prototipurile sau toate vehiculele modificate aveau numere probe și câteva cifre. Aceste modele, meseriași, muncitorii care veneau din străinătate au adus niște plăci. Din Franța au adus aceste 4 plăci, care le-am recondiționat și am cerut printr-o adresă acceptul Poliției Române ca să poată circula cu aceste nume. Am adresa, s-a acceptat și au circulat. Mai există acele plăci? Nici nu știu dacă mai există vehicule. Am înțeles că au fost tăiate, că au dispărut. Nu știu să vă mai spun, pentru că eu 22 de ani am dispărut din România. Astea? Astea, da. Ascultați. Facem ani, nu e nicio problemă. Aro 320 se asambla în uzina la Aro și la autobuz numai Bena? Nu? Aro 320 a fost fabricat de fabrica Aro. S-a încercat transferarea la Brașov
și la autobuzul prin directiv de partid. În momentul în care a început exportul de Aro 320 de la autobuzul, vorbesc de piața ungurească, au fost refuzate. Da? Ori mai fabricați la Câmpul, ori dacă nu mai luăm. Aici apar... S-a făcut o perioadă la autobuzul. Erau cabină verde. La noi au ajuns scarsă calitate, deci de calitate îndoielnică și atunci au apărut probleme pe piață. Și atunci se relativă. Autobuzul cu componente de la... Se ducea de la Câmpul CKD-uri și se montau la respective fabrici. Mai am o întrebare. Unde astăzi Aro 24 se fabrică în Cehia? Nu e adevărat. Nu este adevărat. Astăzi e vorba de acum 10-15 ani. Și cum le-au făcut? Foarte simplu. În momentul în care s-a închis producția de Aro, au rămas foarte multe elemente de caroserie și șasiuri mecanică în Europa și Statele Unite. Adică în zona neutră unde s-a încercat cu Crosslander să se fabrice Aro. Aceste componente au fost culese de firma cehă și au reansamblat automobilul. Dar firma a dispărut acum vreo 15 ani. Deci nu mai există. Asta e trecută de fapt. Ce poftiți? Nu știu să vă spun exact ce făceau. Am înțeles că aveau o calitate foarte bună și se vindeau ca pâinea cală. Da? Dar m-am interesat, am intrat pe site-urile respective. Firma a dispărut de vreo 15 ani. Nu mai aveau ce asambla. Am și eu două întrebări. Spuneți, vă rog. Am spus că la Aro 24 există ceva din aviație. Cam despre ce este vorba? Este vorba de colectivul de proiectare. Doar proiectare. Colectivul de proiectare care a venit de la Chimba. În colectivul de proiectare exista și domnul Vașchievici. Da? Și e evident că erau formați pe structurile și pe... Am crezut că era ceva Nu, erau foarte buni tehnicieni, foarte buni proiectanți, dar aveau specific. Mai am o direcție. Scuze-mă, Bogdan, cred că întrebarea a fost dacă exista ceva tehnic care a fost adus de acești oameni tehnic în mașină. A fost că s-au fabricat elici și alte lucruri pentru aviație, dar s-a... Am o curiozitate vis-a-vis de domnul Nagy, pe care eu consider probabil cel mai bun manager de fabrică din România. Director. Ce studii avea? Studii medii. Provenea de la Vulcan, nu? Da, din clasa muncitoare. Da, și cred că s-a dovedit a fi cel mai bun director al fabricii, deși Da. studiile erau mult sub ceilalți care au urmat și care... Problema unui director nu este cum ce este el, ci ce are sub el, lângă el. Da, deci colectivul era un colectiv de profesioniști adevărați. Cred că din toți directorii făcuți așa peste noapte pe motiv politic, să spun, cred că a fost singurul care a performat. Eu cunosc făcut din muncitor, director și care să fie. Nu, este un adevăr. Este un adevăr. Eu am întâlnit acolo oameni de un adevărat profesionalism când am ajuns în fabrică. După care au început să fie trimiși pa la INMT, pa la Timișoara, pa la Dacia, pa la peste tot. Practic, oamenii n-au reușit să coaguleze în fabrică pentru că au fost dispersați. Da, spuneți, de ce apără atât de rar în proiectele noastre? Nu a apărut niciodată. Nu, în revistul Autoturism publicat. De ce nu a Nu, a apărut în autul mondial după 10 ani. Nu, în timp util, când se producea. Nu exista această posibilitate. Eu nu aveam voie să public nimic. Da, eu cred personal că ce ați împrumutat, știu eu, de la alte mărci, era o dorință noastră mai mult de a vă conecta la piața mondială și de a da acel sex appeal mașinii care să fie plăcută pe acele piețe. Nu a fost o chestie din punct de vedere artistic, v-ați Aveți jumătate de dreptate, în sensul că, într-adevăr, eram conectat la evoluția automobilului mondial. Nenorocirea a făcut că uzina n-a ținut pasul cu nimic. Nici cu această chestie, nici cu dorința mea. Eu nu putem să stau pe loc. Desenam, putem să desenez anul 24 la infinit și trebuia să fac. Am făcut. Da? Ceilalți ce-au făcut? Nimic. Politică și multe alte chestii.
S-a mai spus ceva, Costin a spus că primul mașină de serie M461. M59 deja era făcut pe matrițe. Diferența între caroserie este doar la nivelul partizului și a ramelor superioare de ușă. Deci, cred că orice mașină făcută peste 500 de exemplare putem considera că e făcută în serie. Nu. Nu. Pentru că și un panou drept, dacă are un dispozitiv, iese drept. Un dispozitiv de realizare, de amprentare și de decupare. Nu poți realiza un panou drept pe genunchi. Da. E o curiozitate. Noastră proiectați niște mașini de avangardă, să zic așa. Bun. Știați exact care sunt posibilitățile tehnice ale fabricii. Da. N-aveați nicio șansă să le fabricați. Da. Și atunci? Și atunci trebuia să stau acolo? Nu, dar... Scuzați-mă. Eu mă gândesc la momentul ăla. Dumneavoastră mi-a spus niște lucruri pe care fabrica le putea fabrica. Mă gândesc că ați fi putut avea probleme. Adică nu își bate joc de noi, de propune rachete și noi fabricăm fărașe. În primul rând era vorba de un viitor. Eu ceea ce ați văzut, ceea ce am prezentat, sunt elemente care puteau fi realizate în 50 ani. Eu am înțeles, dar modelul excepțional care Deci, l-am produs, practic, îi trebuie o fabrică complet nouă. Corect. Trebuia să o fac eu? Nu. Atunci, pe mine mă interesa ca produsele să evolueze în asemenea natură încât să avem viață. Ori nu interesa pe nimeni. Drept dovadă, pot da două exemple. Dacia și apoi Orsitul. Dacia, dacă nu venea Renault, era moartă. Orsitul a fost cumpărat proiectul integral, care proiectul la Orsit de la Citroen era arhivat. Știți ce înseamnă arhivat? După ce a fost terminat studiul de design și de proiectare, a fost trecut în arhivă. Nu s-a trecut următoarea fază de industrializare. Deci acel Citroen Orsit care l-a fabricat